Bună, prieteni! Azi aici îmi avem canalul și foarte multe alte chestii. Acum o să ieșim și o să vă fac roleplay-ul care v-am promis. Bun, prieteni, am revenit și cu skin-ul și cu mine. Vă place? Da, știu că vă place. Și acum o să înceapă roleplay. Of, banii ăștia nu mi-ajung nici măcar un colț de pâine. Am doar un brad aici unde nici nu e măcar o robi și să stau aici. Mă duc să iau ceva de mâncare. Am găsit păturica asta care este nouță de la nu știu ce magazin. Mă duc imediat să iau un colț de pâine până vine, pentru că am nevoie de ajutor și de mâncare. Dar mâncare, adică nu am nevoie de mâncare, pentru că eu sunt mică și drăguță. Dar n-am părinți, așa că cred că o să trăiesc toată viața fără mâncare sau altceva. Ar trebui repede să mă duc repede la magazin până nu se închide, repede. Și nu s-a închis, am uitat că el se închide la 3 dimineața, pentru că vrea să facă bani o plumă. Uitați-și acolo și pe uitați acolo pe sora mea, a intrat pe mine ca să le arată la abonații ei cum să îți faci skin și asta ce mă bucur. Așa, să ne întoarcem la roleplay. Așa, unde găsești un colț de pâine? Colț de pâine, o firmitură sau o firmie de cozonac. Bine că am găsit. Bună ziua, aș vrea această felie de pâine, cât costă? Am bani aici. 5 lei, fata. Mersi. O să vă ajut ca să luați bucata și la revedere, să mai vă văd. Mersi, la revedere. O să savurez acasă. Când am mers acasă? Ăsta pentru că vreau să vă prezint pe cineva. O fetiță care niciodată n-a fost strictă. Bine, cu copiii, da, prea. Eu m-am făcut Foxy, hihi. Tudu-i, da! Ce frumos e undele mea. Așa. Îmi fac skin-ul ăsta și asta e Ana, nu asta. Unde Ana oare? Ana. Așa îi zic eu. Ana. Anastasia. Bună. Aul, asta e româncă. Tudu-i. Păi și unde e Ana? Anastasia! Aoleu, ce e asta? Bă, hai că nu o găsesc pe Anastasia momentan. Mă duc să văd. Stai să văd dacă mai e pe server. Ca asta. Nu mai puteți. Da, nu mai e pe server. Stați că... Da, asta mă enervează chestia asta. Așa, să le spun că e frumos.
Bro, copy so hard. Bro. Ia că are o întrebare. Ia să vedem ce întrebare are ea. Ce mai frumoasă întrebare e posibilă. Mi-a rămas bucata asta. Hi. O să am 12%. Ups. O să mai filmez după ce mai am. Fratele meu caută să... Vei? Și cred că o să închid videoclipul pe vreo.